Salutare dragilor! Așa cum v-am promis, am revenit cu clipul în care facem tuning stagiul 1 la BMW-ul meu E46. Dacă vă amintiți din clipul precedent, mașina vine cu un motor pe benzină, aspirat natural, 2,5 litri, produce 170 de cai și un cuplu de 245 de Nm. După ce vom efectua procedura de tuning stagiul 1, va trebui să obținem aproximativ 185 de cai și 250-255 de Nm. Vreau să menționez și că vom face o comparație la final între cele două softuri, să vedem care e mai bun și cât de mult ne ajută. Dar înainte să începem, vreau să vorbesc despre câteva greșeli pe care lumea le face în general când vine vorba de chip tuning. În primul rând, auzim mereu că s-a modificat softul mașinii. Nu este vorba de softul propriu-zis, ci doar niște informații din anumite tabele, hărți, cum le zicem noi, care sunt folosite de către softul mașinii. Modificând aceste hărți, practic noi modificăm felul în care funcționează motorul. Ele sunt optimizate de fabrică în general pentru a da un randament maxim din punctul lor de vedere al fabricantului. Ei de obicei optimizează aceste hărți ca motorul să scoată o putere rezonabilă, dar în același timp respectând normele de poluare și un consum care să le fie cât de cât convenabil clienților. În momentul în care noi modificăm aceste hărți, practic ieșim din zona optimă care a considerat-o acel producător și începem să ne ducem către o zonă orientată spre putere, de cele mai multe ori, sau spre consum. Acum, depinde, nu prea am auzit foarte multe softuri care să meargă spre consum, sincer. În general, când se face chip tuning, se vrea mai multă putere. Ca să obții putere, nu poți să o obții decât arzând mai mult combustibil. Arzând mai mult combustibil, automat nu se vor mai respecta atât de bine normele de poluare și, bineînțeles, consumul va crește. Nu ai cum să obții putere mai multă dacă nu arzi mai mult carburant. E fizică pură. Nu ai cum. Energia aia trebuie să vină de undeva, vine din carburantul ars în plus. E simplu. Ok. Când vorbim de tuning stage 1, asta înseamnă că atingem doar softul mașinii. Pur și simplu modificăm doar partea de soft. Din nou, cum spuneam, când vorbesc de soft, vorbesc de fapt de hărțile respective, da? Când vorbim de tuning stage 2, de obicei se elimină restricțiile care fac ca motorul să nu meargă la maximul lui potențial. Asta ce înseamnă? Să scot catalizatoarele, se scoate DPF-ul dacă vorbim de un motor diesel, pur și simplu pui o evacuare de un diametru mai mare ca atunci când motorul evacuează gazele, să aibă un flow mult mai lin și un debit mult mai mare. La fel, pe partea de admisie se pune o admisie mai puțin restrictivă, ca atunci când motorul are nevoie de aer să poată să-l ia mult mai repede și practic cam asta ar fi în mare parte, cam asta poți să modifici fără să te atingi de internele motorului. Bun, să recapitulăm 2 secunde. Stagiul 1 ne atingem doar de softul motorului. Stage 2, practic eliminăm restricțiile pe care motorul le are din punctul de vedere al admisiei și al evacuării. Da? Bun, când ajungem la stagiul 3, deja trebuie să modificăm internele motorului. În cazul meu, eu având un motor aspirat natural, ce aș putea să fac? Să schimb axele cu came, să încep să modific un pic partea de admisie, porturile supapelor, să pot să trag un pic mai mult aer. Ce aș putea să mai fac? Păi, sunt mai multe chestii. Pot să fac, în cazul meu, la motorul de BMW, pot să fac un stroker kit, așa se numește. Atunci modificăm practic piele, pistoane, facem să cumva să-i mărim capacitatea fără să schimbăm bloc motor propriu-zis. De la stagiul 4-5 în sus, deja se aduc modificări practic foarte, foarte mari motorului. În cazul meu aș putea să-i pun un turbo sau un compresor și tot felul de chestii. În momentul în care deja ajungi să modifici internele motorului, sincer, o să trebuiască să ajungi să modifici și calculatorul mașinii. Asta ce înseamnă că ajungi să iei un ECU standalone, cum îi spunem noi, și anume un alt calculator de mașină care este făcut special pentru aplicații de racing și îți permite să modifici absolut ce vrei tu. El este un calculator care merge la modul general, adică se potrivește pe mai multe tipuri de motoare. Tu îi specifici practic ce fel de motor ai, nu știu, în cazul meu 6 în linie. Ele sunt foarte, foarte robuste și îți oferă posibilitatea de a le programa destul de amănunțit. Poți să modifici foarte multe chestii și să obții mult mai multă putere decât ai reușit cu un ECU standard care a venit pe mașină. De ce se întâmplă chestia asta? Pentru că ECU standard care a venit pe mașină, el a fost conceput și algoritmii dinăuntrului au fost concepuți să funcționeze cu motorul ăla așa cum a venit din fabrică.
Tu în momentul în care deja modifici internele motorului, schimbi pistoane, schimbi ele, modifici practic și capacitatea, pui alte injectoare, nu mai ai nimic din ceea ce știa el că e acolo și nu mai are cum să funcționeze la fel de bine. Ok, în cazul meu, acum ca să obțin mai multă putere, dat fiindcă este un motor aspirat natural, opțiunile sunt destul de limitate dacă nu vreau să modific internele motorului și partea de admisie și evacuare. V-am dat foarte multe informații așa pe repede înainte, cam asta ar fi despre tuning la modul general. Ok, haideți să discutăm un pic acum despre aparatura necesară în momentul în care vrei să faci chip tuning. În primul rând, ai nevoie de o interfață pentru a comunica cu calculatorul și pentru a obține acele hărți sau softul de pe acel calculator. Fiecare calculator este diferit, fiecare mașină este un pic diferită, deci ai nevoie de o interfață care să știe să comunice cu acel tip de calculator. Cauți pe net, vezi ce fel de interfață ai nevoie, o folosești pe aia. Ok, interfața pe care o folosesc eu este un Chies V2, este produsă de Alientech și îmi place foarte mult deoarece poți face tuning la mai multe mărci auto. Ea știe să comunice cu mai multe tipuri de ECU și atunci tu poți să o folosești să faci tuning la mașini din grupul VAG, la mașini din grupul Fiat, grupul Renault, Mercedes, BMW, nu știu, foarte multe mărci, foarte multe tipuri de ECU și de asta practic am luat-o, am preferat să investesc într-o singură interfață care știe să comunice cu mai multe tipuri de ECU. Bun. Ne-am conectat la ECU, am descărcat hărțile, sau așa zisul soft, de pe el. Ce facem mai departe? Ei bine, avem nevoie de un alt program care să ne interpreteze acel fișier care l-am obținut, da? Acel fișier este un fișier ce conține informații în binar. Dacă noi îl deschidem un Notepad, o să ne uităm la niște caractere care seamănă cu limba chineză. Nu o să înțelegem foarte mare lucruri din ce se întâmplă acolo. Avem nevoie de un soft care să ne interpreteze acel fișier. Pe piață sunt mai multe tipuri de softuri, fiecare vine cu avantaje și dezavantaje. În cazul meu, E46 fiind o mașină cunoscută, avem un soft gratuit, se numește ROM Rider, care știe să interpreteze tipurile de ECU care au fost pe E46 și putem să modificăm foarte ușor fișierul binar folosind acel soft. Însă, în cazul în care vreți să faceți tuning la alt model de mașină, vă sfătuiesc să mergeți pe Windows sau ECM Titanium. Bun. Haideți să vă arăt un pic cum se instalează ROM Rider și despre ce este vorba. Ca să instalăm ROM Rider, prima dată trebuie să-l descărcăm. Pentru a face asta trebuie să accesăm site-ul lor romrider.com. Aici mergem la secțiunea de download. Apoi, pe partea unde scrie Windows, avem linkul către Windows Zip, dăm click pe el. Descărcăm acești fișieri zip. Apoi deschidem locația. După ce am deschis locația, dăm click dreapta pe acest fișier, Extract Here. Odată ce s-a extras, intrăm în folderul proaspăt creat, iar aici avem executabilul, se poate vedea, este un executabil de tip jar, deoarece această aplicație a fost creată în Java. Faptul că aplicația a fost creată în Java înseamnă că trebuie să avem Java instalată pe calculator. Pentru a face acest lucru, vom merge din nou pe internet și scriem Java Setup Windows Offline. Intrăm pe acest site, iar apoi dăm click pe acest link unde scrie Windows Offline. Descărcăm fișierul. Odată fișierul descărcat, mergem la locația unde s-a descărcat și dăm dublu click pe el. După ce am dat dublu click, o să ne apare să instalăm Java. Eu nu o să mai fac acest lucru, deoarece îl am deja instalat. Odată ce am terminat de instalat Java, ne putem întoarce în folderul inițial unde am descărcat ROM Rider și putem porni aplicația. Așa arată aplicația ROM Rider când o pornim prima dată. Bun. Acum că avem și ROM Rider instalat, haideți să mergem la mașină și să descărcăm softul de pe ECU. Bun, am venit la mașină, avem aici cu noi tool-urile necesare pentru această operațiune, avem interfața și laptopul. Cele mai importante tool-uri practic atunci când faci chip tuning. Capătul acesta de la interfață se introduce în portul OBD2, este foarte simplu, n-aveți cum să-l introduceți invers. Și din nou acest cablu practic se duce în mufa USB de la laptop.
Ok, haideți să introducem acest cablu în portul OBD2. La BMW E46 această interfață se află aici, este un căpăcel, tragem efectiv de el în jos și se deschide. Și cam așa arată locul în care vom introduce această interfață. Cum spuneam, practic se poate introduce doar într-un singur fel. Haideți să o facem. Bun, cu interfața conectată în portul OBD2, acum ne mutăm către laptop. Între timp laptopul a pornit, eu mi-am pus interfața aici, este conectată la laptop. Haideți să pornim programul cu care a venit această interfață, el se numește K-Suite. A pornit softul, haideți să selectăm mașina, selectăm de aici marca, iar modelul nostru este 323i, manual automat. Codul motorului este M52 Tub 25. Aici trebuie să specificăm dacă vrem să citim softul de pe calculator sau să-l scriem. Noi o să citim practic în acest moment. Ne atenționează că mașina trebuie să fie conectată la o baterie destul de bună. După ce am dat click pe OK, ne apare acest mesaj care ne spune să punem contactul în prima poziție. Facem acest lucru. Punem în prima poziție, s-au aprins becurile în bord, dăm OK. El în acest moment stabilește prima comunicare cu calculatorul ca să facă o identificare a acestuia. După cum vedem, există activitate pe interfață, LED-urile în acest moment pâlpâie, ceea ce înseamnă că există comunicare. Urmărim progresul, după ce a terminat ne spune să luăm contactul. Luăm contactul, apoi dăm click pe OK și primim ID-ul acestui calculator. Dăm OK, ne întreabă dacă vrem să mergem mai departe cu citirea. Îi spunem că da și acesta va începe să citească softul de pe calculator. Bun, așteptăm să ajungă la 100%, iar apoi o să obținem un fișier ce conține softul mașinii. Interfața a terminat munca, în acest moment ne întreabă unde vrem să salvăm acest fișier. Eu deja mi-am creat un folder, am folosit un nume foarte sugestiv pentru a fi mult mai ușor pe viitor să disting între cele două fișiere și anume cel original și cel modificat. Iar acum vom da click pe Save. Ok, fișierul a fost salvat. În acest moment tot ce mai avem de făcut este să luăm contactul. Cu softul descărcat, haideți să vedem ce modificăm și unde modificăm. Ok, înainte să deschidem fișierul ce tocmai l-am obținut de pe calculatorul mașinii noastre, va trebui să intrăm din nou pe site-ul celor de la RomRider și să luăm definiții pentru calculatorul nostru. Aceste definiții practic îi spun softului RomRider cum să interpreteze fișierul ce tocmai l-am descărcat de pe ECU. Odată ce am intrat pe site-ul RomRider, dăm un pic scroll în jos. Iar apoi dăm click pe acest link unde scrie RomRider Metric Units ECU Definitions. Descărcăm acest fișier zip. Odată ce s-a terminat download-ul, mergem la locația unde fișierul a fost descărcat, dăm click dreapta pe el, Extract Here. Vedem că a fost descărcat un fișier XML cu numele EcuDefs. Acesta este fișierul care ne interesează. Ne întoarcem înapoi în aplicație, dăm click pe Definitions, Definition Manager. Eu deja am adăugat baza de date cu definiții ECU, însă pentru a le adăuga, dați click pe Add și mergeți la locația unde aveți aceste definiții de ECU. Dați dublu click, apoi dați click pe Apply și click pe Save. Acesta este tot. În cazul meu, eu mai am nevoie de încă o definiție în plus, special creată pentru ECU MS42, care este prezent pe mașina mea. Această definiție se adaugă la fel ca celelalte, iar eu o să las un link în descriere de unde o puteți descărca, special pentru ECU MS42. Bun, haideți să deschidem acum fișierul ce tocmai l-am descărcat de pe calculatorul mașinii noastre. Bun, practic așa arată softul după ce l-am deschis. Vedem deja că programul nostru n-a recunoscut tipul de calculator și mașina, iar hărțile au fost sortate pe mai multe categorii. De exemplu, aici avem hărțile care se ocupă de partea de injecție,
Aici avem hărțile care se ocupă de partea de aprindere. Aici avem hărți care limitează anumite chestii pe mașină. De exemplu, aici avem o hartă care limitează viteza maximă pe care o poate atinge această mașină. Aici avem o altă hartă care limitează viteza maximă pe care o poate atinge motorul, și anume 6500 de rotații pe minut. Eu nu recomand să modificăm această hartă până ce nu ușurăm motorul. La ce anume mă refer? Ei bine, aș recomanda ca să instalăm pistoane ușurate, biele ușurate și o volantă care să fie mai ușoară decât cea originală. Mai jos avem hărțile de Vanos. Aici putem observa că avem hărți pentru axa cu came de pe admisie și axa cu came de pe evacuare. Mai jos avem hărți ce se ocupă de răspunsul la accelerație sau celebra hartă Driver's Wish. Apoi mai jos avem și alte hărți care se ocupă, de exemplu, de menținerea turației la relanti în diverse condiții, de exemplu dacă avem AC-ul pornit sau nu. Avem și hărțile pentru DISA. O să fac la un moment dat un clip în care o să explic mai bine ce face această clapetă DISA și de ce e bine să o eliminăm pentru a nu strica motorul mașinii. Și nu în ultimul rând, avem și niște hărți pentru coduri de eroare. Din nou avem acest cod pentru DISA. El este foarte util în momentul în care o să facem DISA delete. Cum spuneam mai devreme, o să fac un clip separat doar pentru acest subiect și o să vă explic pas cu pas cum se elimina această clapetă. Bun, deci practic acestea sunt hărțile în mare. Aici trebuie să umblăm pentru a realiza partea de tuning stagiul 1. Haideți acum să ne uităm la o hartă de injecție. Ok, putem observa că această hartă arată ca un tabel ce conține valori corelate în funcție de viteza motorului și sarcină. Dacă vrem să injectăm mai multă benzină, practic trebuie să modificăm valorile din acest tabel în funcție de ceea ce dorim să obținem. Haideți acum să ne uităm la o hartă pentru partea de aprindere. Putem vedea că este destul de similară și anume la fel, în stânga avem viteza motorului, rotații pe minut, iar sus avem sarcina. Noi practic aici putem să lucrăm la avans, să modificăm deci momentul în care dăm scânteie. Ne interesează să dăm scânteie un pic mai devreme pentru a crește puterea motorului. Însă trebuie să fim foarte atenți, deoarece dacă dăm scânteia mult prea devreme, putem să spargem pistoanele motorului și să stricăm practic tot motorul. Deci aceste valori trebuie modificate foarte gradual, foarte ușor și trebuie ascultat motorul pentru orice zgomot ciudat la fiecare modificare. Vreau să mai adaug un singur lucru și anume trebuie să fiți atenți deoarece avem mai multe hărți în fiecare categorie ce sunt folosite în diferite momente de funcționare ale motorului. Exemplu, avem hărți atunci când motorul este cald sau când motorul este rece. Bun, aici sunt hărțile de limitare, vi le-am prezentat deja un pic mai devreme, nu o să mai intru în detalii. Oricum pentru softul de stagiu 1 o să modific doar viteza maximă pe care o poate atinge mașina și atât. Ok, acum trecem la partea de Vanos. Probabil deja ați auzit de acest sistem. Dacă nu știți ce face, vă spun eu acum, el practic defazează axele cu came pentru a obține mai multă putere. După cum menționam mai la începutul clipului, când vorbești de motoarele aspirate natural, ești destul de limitat în ceea ce privește tuningul. Și atunci, dacă vrei să obții mai multă putere, va trebui să începi să modifici și părți interne ale motorului. Cea mai comună modificare în acest sens este modificarea axelor cu came. Bineînțeles că fabricanții știu acest lucru și atunci au făcut deja de fabrică un sistem care modifică cât de cât profilul axelor cu came. Însă, din păcate, ei când au făcut acest sistem s-au gândit mai mult spre partea de emisii și de consum decât spre partea de performanță. Însă noi o să modificăm aceste hărți pentru a obține mai multă putere. În interior putem observa un tabel foarte asemănător cu hărțile prezentate anterior. La fel avem viteza de rotație a motorului și sarcina. Iar în interior sunt unghiurile cu care sunt defazate axele cu came. Din nou trebuie să fiți atenți ceea ce modificați aici, deoarece puteți strica motorul foarte repede. Și bineînțeles, un alt lucru la care trebuie să fiți atenți este faptul că avem două axe cu came, da? Una pentru partea de admisie, una pentru partea de evacuare și fiecare dintre aceste axe cu came are hărți pentru atunci când motorul este cald și când motorul este rece. Nu uitați acest aspect. Mai jos avem aici partea de throttle control sau driver switch map. În această hartă noi practic vom modifica răspunsul la accelerație al mașinii. De data aceasta viteza motorului este pe axa de sus, iar pe axa din stânga avem indicatorul TPS, care de fapt se referă la Throttle Position Sensor, senzorul de poziție al clapetei de accelerație, care ne spune de fapt ce unghi are clapeta la un anumit moment în timp. Bun, noi o să modificăm practic valorile din interior ca să obținem un răspuns mai rapid la accelerație.
Ok, astea sunt zonele în care voi lucra. Eu o să mă apuc acum să fac softul de Stage 1, însă nu o să vă arăt exact ce valori să introduceți, deoarece în cazul în care faceți modificări și vă stricați motorul, nu vreau să fiu acuzat de faptul că v-a stricat motorul folosind valorile pe care eu vi le-am arătat în acest clip. Bun, eu am terminat de făcut modificările, haideți acum să salvăm noul soft. Dăm click pe File, dăm click pe Save, ne apare această fereastră, aici trebuie să scriem numele noului soft, iar apoi dă click pe Save. Am terminat, haideți să mergem acum să testăm cele două softuri, să vedem care este mai bun. Bun, dragilor, în sfârșit a venit momentul pe care îl așteptați de la începutul clipului și anume comparăm cele două softuri. În momentul de față pe mașină am softul original, vom face o accelerație de la 0 la 100 de km/h, apoi ne întoarcem, urcăm softul nou, cel de Stage 1, facem o altă accelerație de la 0 la 100 de km/h, comparăm timpii, iar softul cu timpul cel mai mic câștigă. Ca să măsurăm cât mai precis timpul de accelerație de la 0 la 100 de km/h, vom folosi o aplicație ce se conectează la GPS. Această aplicație se numește Drag Racer. Puteți să o căutați în Google Play, este gratuită și este foarte, foarte precisă. Ok, mi-am pus telefonul, cel mai important, ne punem casca, ne verificăm centura, este bine prinsă, pornim mașina. Ne dă emoții mașina. Suntem în poziție, suntem în siguranță, avem softul standard pe mașină, hai să vedem ce timp scoate. Ok, avem o măsurătoare. Bun, hai să vedem ce timp a scos și avem 8,3 secunde. Sper că se vede bine și pe cameră, nu-mi dau seama. Da? Sper că se vede ok și la voi. Avem 8,3 secunde cu softul standard. Hai să urcăm softul de Stage 1 pe mașină, să vedem ce timp scoate și acesta de la 0 la 100 de km/h. Eu sper măcar la o îmbunătățire de 0,2 secunde, însă vedem ce va fi. Nu știu, sper că munca mea n-a fost în zadar. Haideți să vedem. Practic pașii sunt la fel ca și la citire, doar că atunci când apare această fereastră, noi selectăm Writing, apoi ne apare această fereastră, noi selectăm softul de Stage 1, dăm Open și începe scrierea. Haideți să vedem cum decurge, iar apoi pur și simplu testăm. Perfect. Faptul că mașina a pornit este deja un lucru pozitiv, asta înseamnă că softul funcționează. Acum urmează să măsurăm ce timp va scoate de la 0 la 100 de km/h și dacă acest timp este mai bun decât cel al softului original. Eu sper că va scoate măcar cu 0,2 secunde mai puțin și că munca mea n-a fost în zadar. Ok, am aplicația pregătită, o pun aici să măsoare, cască, centură, microfonul sper că se aude. Haideți să vedem. Ok, am oprit aici într-un loc sigur. Haideți să vedem ce spune această aplicație. Ha, bun! Deci, timpul este de 7,9 secunde. Fantastic! Incredibil! Deci avem un timp mult mai bun. Wow! Nu știu dacă se vede ca lumea, sper să vadă, să nu bată soarele, să nu fie umbre ciudate. Ok, am terminat testele, am văzut rezultatele, sincer, nu mă așteptam ca softul de Stage 1 să aducă o îmbunătățire atât de bună. Deci, practic, 0,4 secunde în minus față de timpul inițial. Mie mi se pare o îmbunătățire extrem de mare, mai ales pentru un motor aspirat, la care nu ai o turbină și nu poți forța mai mult aer. Este incredibil rezultatul ăsta cu doar un soft de Stage 1. Eu îmi dau casca jos, mă duc la o plimbare cu mașina asta faină și cu nou soft. Iar vă mulțumesc că v-ați uitat la acest clip. Sper că v-a plăcut. Bineînțeles, dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați ca să vedeți și alte clipuri la fel de bune. Până data viitoare, dați tare, ardeți cauciucuri și ne auzim. Vă pup!